și reîncarnarea. De Dr. Hiroshi Motoyama. Capitolul 6. Transcenderea karmei. Atașamentul față de eu creează karma. Non-atașamentul față de eu dizolvă karma. Cum să atingem acest non-atașament? Păi, non-atașamentul față de eu este posibil prin realizarea faptului că natura ultimă a eu-ului este vidul, că eu-ul nu există ca entitate separată. Trebuie să survină o actualizare deplină a acestei realizări, pentru că simpla înțelegere rațională nu duce la eliberare. Au fost concepute multe metode pentru a ajuta ființele umane să pătrundă acest adevăr. Aceste metode se împart de regulă în două categorii generale. Una pe care o putem numi comportament detașat și cealaltă a practicii spirituale. Prin aplicarea înțeleaptă a acestor metode, un individ se poate elibera de lanțurile unei existențe karmice determinate. Iluminarea este reală și poate fi atinsă. Chosaku. Relatarea narațiunilor karmice de mai sus, am încercat să demonstrez că toate dimensiunile existenței sunt interdependente, atât cele perceptibile, cât și cele imperceptibile. Nimic din ceea ce este manifestat nu există prin el însuși. Existența unui individ este posibilă doar datorită legăturii sale inerente cu restul lucrurilor. Faptul că ne manifestăm în corpuri dă naștere noțiunii eronate că existăm ca un eu separat. Ne e drag acest eu. Vrem ca el să fie fericit și bogat pentru a duce o viață satisfăcătoare. Acest eu dorește să se descurce bine în lume, chiar dacă pe cheltuiala altora. El dorește să trăiască pentru totdeauna și ignoră adevărata sa natură. Această ignoranță este adesea denumită întuneric spiritual. Primul pas spre ieșirea din întuneric este de a realiza faptul că eu-ul independent nu există, nu este etern și va muri. De îndată ce putem privi cu obiectivitate acest eu, putem începe să facem pașii necesari eliberării de sub dominația legii karmice. O înțelegere teoretică și conceptuală a naturii eului nu este suficientă pentru a realiza această eliberare. O ființă umană îndeplinește anumite acțiuni prin intermediul unui corp fizic și al minții, care de-a lungul vieților succesive creează un fel de jurnal karmic. Toată această karmă trebuie dizolvată prin acțiunile prezente și viitoare înainte ca ființele umane să se elibereze de ea. În același timp, persoana trebuie să acționeze într-un mod care să nu producă nicio karmă viitoare ca rezultat al acțiunilor sale necesare, atât prezente cât și viitoare. Termenul budist pentru tipul de comportament care nu produce karmă este chosaku. Este un cuvânt dificil de tradus în altă limbă printr-un singur cuvânt. El înseamnă o acțiune realizată fără atașament față de rezultatele ei. Este uneori tradus ca acțiune transcendentă sau acțiune detașată.
dar ambii termeni par insuficienți. În orice caz, Chosaku este un lucru extrem de greu de atins. Realizarea unei acțiuni realizează un rezultat. Noi realizăm de obicei o acțiune în mod intenționat, având în vedere rezultatul pe care ne așteptăm să-l producă. Eul dorește rezultatul acțiunii. Această dorință creează atașament față de rezultatul respectivei acțiuni. Acest atașament creează karmă. Deoarece noi credem că eul există, credem prin urmare că propriul nostru eu este agentul principal în orice acțiune pe care o realizăm. Această convingere servește la perpetuarea eului și la întărirea sa. Pe măsură ce comportamentul bazat pe eu continuă de-a lungul timpului, pe măsură ce acțiunile făcute de acest eu limitat se acumulează, cochilia karmică strâmtă care cuprinde eul devine și mai puternică, dând individului iluzia unei identități, separativități și independențe mereu sporite. Ori de câte ori o persoană realizează o acțiune pentru rezultatele sale, eul este în mod necesar prezent și acționează. Eul este cauza generatoare a rezultatului, karma. Alternativa constă în realizarea unei acțiuni fără prezența cauzei generatoare pe care acest eu o reprezintă, negând eul în momentul acțiunii. Când eul este absent, o dimensiune superioară a ființei se manifestă automat prin individ. Această conștiință mai înaltă acționează pe baza principiului că ceea ce este cu adevărat bine pentru orice individ este bine pentru toți. Când eul nu acționează, nu există nicio dorință sau atașament față de rezultatele acțiunii și de aceea acțiunea nu creează karmă. Aceasta este cheia esențială în dizolvarea și transcenderea karmei. Karma anterior creată face ca o persoană să se întâlnească în mod cert cu un continuum de evenimente la care ea va trebui să reacționeze. Când un individ atinge o stare în care pur și simplu acționează cum poate el mai bine, fără a se atașa de rezultatele oricărei acțiuni date, atunci el este capabil să-și dezolve karma ce se manifestă, în loc să-și creeze mai multă karmă. În cele din urmă, karma lui personală va dispărea, iar el va transcende limitările karmice și se va uni cu nivelele superioare ale existenței. Pe măsură ce ființele umane devin capabile să nege existența acestui eu, ele se unesc în mod automat cu nivelurile din ce în ce mai înalte ale ființei, care se exprimă în acțiunile pe care corpul le realizează. Prin perfecțiunea lui Chosaku, o persoană atinge realizarea ultimă că toate acțiunile sunt efectiv o manifestare a grației lui Dumnezeu, a Absolutului. Ființa realizează că Dumnezeu este dincolo de limitările karmice și că El hrănește și susține practic toate creaturile. Dumnezeu este principiul guvernator al Universului. Când Chosaku este pe deplin realizat, corpul devine vehiculul pentru expresia acestui principiu înalt, Absolutul. Rezultatele unui asemenea comportament, indiferent dacă ele apar ca fiind pozitive sau negative, sunt determinate de voința Absolutului. Prin definiție, rezultatele unui asemenea comportament promovează armonia întregului. Ele aduc foloase întregii lumi și Universului ca și individului însuși. La templul Tamamitsu, textul nostru sacru principal este intitulat Tama no Hikari.
Textul original din care a fost preluat a rămas ascuns timp de mai multe sute de ani în templul principal al budismului, sectei Ji, Fujisawa Shōjōkoji. Originalul este o lucrare în 20 de volume scrise în chineza clasică. Urmând instrucțiunile lui Tamamitsu, am mers și am obținut acest text de la templu. Am ales anumite secțiuni importante, așa cum am fost sfătuiți, și le-am tradus din chineza clasică în japoneză, alcătuind astfel scriptura Tama no Hikari. Există 10 percepte în această scriptură. 1. Dumnezeu este stăpânul miriadelor de spirite. 2. Atunci când nu există eu, vocea divinului poate fi auzită. 3. Viața și caracterul tău sunt daruri ale generozității strămoșilor tăi. 4. Purifică vechile păcate ale familiei tale. 5. Nu lăsa îngrijorarea să te consume. 6. În lumea umană nimic nu este perfect. 7. Când armonia maritală este realizată, urmează succesul în toate lucrurile. 8. Fă ceea ce trebuie să faci fără a căuta recompense. 9. Poziția ta este stabilită de acțiunile tale. 10. Lenea atrage toate tipurile de demoni și spirite rele. Numerele 2 și 10 sunt în legătură directă cu obiectul discuției noastre. Fă ceea ce trebuie să faci, fără a căuta recompensă. Aici, ceea ce trebuie să faci înseamnă pur și simplu datoria inerentă oricărei situații date. Când un om se angajează într-o companie, sarcina sa este de a lucra pentru respectiva companie. Când el se căsătorește, apar datorii către soție în calitatea sa de soț. Când ei dau naștere unui copil, el are datorii de tată. Este de asemenea datoria sa să reacționeze cu responsabilitate la tot ceea ce viața îi aduce, de a-i ajuta, de exemplu, pe cei pe care îi întâlnește și care sunt bolnavi sau au probleme. Obligația nu dispare atunci când, să spunem, ieșiți la pensie. Există întotdeauna lucruri pe care trebuie să le faceți. Lucrul cel mai important pe care trebuie să-l faceți într-un anumit moment dat este sarcina pe care trebuie să o realizați. Noi avem tendința să confundăm aici lucrurile din cauza minților noastre ocupate, dar în realitate este foarte simplu. Dedică-te complet doar sarcinii pe care o ai de îndeplinit. Acest lucru devine nu numai o chestiune de acțiune personală, ci însuși procesul celei mai bune înfăptuiri posibile. Acest precept sfătuiește ființa să accepte deschis lucrurile așa cum sunt ele și să nu se atașeze de rezultatele lor. El ne învață să ne abandonăm de eul care realizează acțiunea, cât și de cel care dorește rezultatele, arătând calea spre libertate. Când un individ devine liber, el poate să îmbrățișeze realitatea altei persoane și să-și dea seama de sentimentele altuia și de particularitățile situației sale. Ființa este capabilă să acționeze din postura adevăratei înțelepciuni, în loc să fie mânată de interesele proprii. Atât timp cât cineva privește totul având în vedere doar interesele sale, înțelepciunea care îi este la îndemână nu trece dincolo de cadrul limitat al egoului. Această gândire este foarte îngustă. Totuși, atunci când cineva își abandonează eul și devine pur și simplu activitatea însăși, eul care acționează, subiectul și obiectul acțiunii se contopesc. Subiectul și obiectul sunt astfel unificate.
conștiința care rezultă transcende atât punctele de vedere subiective cât și pe cele obiective, fiind o conștiință superioară care suscită și cuprinde ambele puncte de vedere. Nu contează cât de importantă sau cât de banală este sarcina care trebuie realizată la un moment dat. Fie că este vorba de curățatul grădinii sau de aranjarea pantofilor la intrare, lumea funcționează prin intermediul oamenilor care fac ceea ce trebuie făcut oriunde și oricând. Indiferent cât de plictisitoare credeți că este o anumită treabă, lucrurile care trebuie făcute vor fi întotdeauna făcute. Motivul pentru care o anumită sarcină este plictisitoare este acela că priviți lucrurile din punctul de vedere al atașamentului lumesc. Din punctul de vedere al absolutului, toate acțiunile sunt la fel. Chosaku este uneori înțeles drept îndemnul de a-ți părăsi casa și gospodăria pentru a intra într-o mănăstire. Acest lucru este greșit, deoarece este naiv să gândim că prin intrarea în lumea călugărilor cineva își taie în mod automat toate legăturile karmice față de lumea exterioară și zboară direct în brațele deschise al lui Dumnezeu care îl așteaptă. Încă mai sunt multe de făcut. În Burma și Thailanda, fiecărui tânăr îi se cere să abandoneze lumea și să-și asume practica spirituală budistă pentru o anumită perioadă de timp. Dar faptul de a îmbrăca o robă nu presupune în niciun fel că o persoană a devenit capabilă să realizeze chosaku. Mulți oameni care aleg forma exterioară de călugăr sau călugăriță continuă să comită acte egoiste. Totuși, tradiția monastică se întemeiază pe principii valabile, deoarece majoritatea oamenilor au nevoie de o anumită practică spirituală susținută pentru a fi ajutat să depășească limitele eului. De-a lungul secolelor, religiile au dezvoltat numeroase metode pentru a accelera și ghida evoluția spirituală. Cred că procesul psihofiziologic al evoluției spirituale, prin care trece orice ființă umană, este unul universal. Interpretarea umană a acestui proces este cea care variază atât de mult în spațiu și timp. O caracterizare a procesului pe care eu o găsesc în mod special, clară și cuprinzătoare, este cea propusă cu mii de ani în urmă de către sfântul indian Patanjali în Yoga Sutras. Aceste sutre au fost compilate cândva între cel de-al doilea secol înainte de Hristos și secolul al cincilea după Hristos. Procesul yogin. Yoga hindusă înseamnă mult mai mult decât exercițiile fizice de Hatha Yoga, cu care este de obicei asociată în Occident. Ea este un mecanism de dezvoltare spirituală conceput foarte minuțios. Milenii la rând, indo-arienii au fost preocupați să înțeleagă natura și dezvoltarea conștiințelor. Când s-a născut Patanjali, acum 2000 de ani, în India existau o mulțime de secte și învățături bazate pe experiența a nenumărați mistici și yogini. Contribuția majoră a lui Patanjali a fost aceea de a codifica procesele principale ale psihofiziologiei transformării în 8 stadii fundamentale. El a reușit să elimine o sumedenie de informații secundare și de interpretări subiective care înconjoară acest proces, producând o descriere concisă și surprinzător de liberă de dogme. Aceste stadii sunt în general reprezentate într-o anumită formă în toate sistemele de dezvoltare spirituală, cum ar fi cel budist, creștin, taoist, shintoist, cabalist, șamanist sau oricum s-ar numi.
așa cum au fost indicate de Patanjali, cele 8 stadii sunt 1. Regulile de abstinență, yama; 2. Perceptele morale, niyama; 3. Posturile și exercițiile fizice, asana; 4. Controlul respirației, pranayama; 5. Introspecția, pratyahara; 6. Concentrarea, dharana; 7. Meditația, dhyana; și 8. Uniunea, samadhi. Yama și niyama. Primele două stadii, regulile de abstinență și perceptele morale, sunt în legătură cu autocontrolul. Ele ajută ființa să iasă din plasa dorințelor egocentrice dominatoare. Aceste două funcționează împreună pentru a ajuta căutătorul spiritual să-și controleze gândurile și acțiunile negative. Ambele se găsesc într-o anumită formă în toate conceptele religioase. Așa cum cele 10 porunci formează baza eticii iudeo-creștine, să faci, să nu faci cu tare lucru. Din punct de vedere karmic, încercarea de a ne abține de la acțiunile destructive și de a aduce o viață pozitivă constituie modul logic de a trăi. Din cauza karmei, dumneavoastră sunteți responsabili în chip firesc pentru toate acțiunile pe care le îndepliniți. O acțiune negativă nu dispare pur și simplu. Ea dă naștere unor repercursiuni care în cele din urmă se vor manifesta prin intermediul legii cauzei și efectului. Deși este adevărat în viața zilnică, acest lucru devine extrem de important pentru toți cei care urmăresc să treacă dincolo de limitele umane obișnuite. Fără un nivel primar de autocontrol și stabilitate, este dificil de menținut gradul de efort cerut pentru trezirea celorlalte stări de conștiință. Deoarece o astfel de trezire aduce cu sine forme superioare de percepție și putere, folosirea greșită, bazată pe ego, a acestor percepții și puteri superioare, dă naștere proporțional unor efecte karmice mult mai grave. Deoarece o asemenea percepție și o asemenea putere sunt cele ale unei autorități superioare, este periculos să gândim că ele ne aparțin și că le putem folosi în interes propriu. Trezirea spirituală atrage după sine necesitatea unei impecabilități morale. Asana. Cel de-al treilea stadiu al descrierii lui Patanjali, asana, constă în posturile fizice și exercițiile pe care noi le considerăm în mod normal ca fiind yoga. Adesea, aceste posturi sunt menținute pentru o perioadă mai lungă de timp. Atunci când corpul este concentrat într-o singură postură, mintea poate fi orientată către câmpul conștiinței. Un alt aspect important al acestor posturi este că ele acționează în sensul menținerii unei coloane vertebrale drepte și pentru a echilibra curgerea ciului în corp. Cele două posturi pentru meditație folosite foarte des în Orient se numesc lotus și jumătate lotus. Dacă sunt realizate corect, aceste posturi permit ființei să țină coloana vertebrală cât mai drept posibil, să elibereze toate tensiunile inutile din zona gâtului, spatelui și brațelor și să mențină fără efort centrul de greutate într-un loc situat la circa 2 degete sub ombilic. Din punct de vedere psihologic, anxietatea blocată în corp sub forma tensiunii fizice este o pierdere de energie și distrage ființa de la concentrare. Posturile de meditație ajută la eliberarea de tensiuni.
tensiunile musculare din postura lotusului s-au descoperit a fi mai mici decât în orice altă postură corporală, cu excepția posturii de relaxare la sol. Când toate organele corpului sunt la locurile lor și nu se realizează niciun efort pentru a le susține, impulsurile nervoase, sistemul circulator și ciul pot curge liber. Și odată ce conștiința activă este eliberată de necesitatea de a controla toate procesele fizice, devine posibilă relaxarea profundă. Toate celelalte asane din yoga sunt, de asemenea, destinate să îmbunătățească circulația energiilor în corp prin eliberarea blocajelor energetice din zonele specifice. Pranayama. Așa cum corpul se liniștește când menținem o anumită postură mai mult timp, și respirația se liniștește când învățăm să o controlăm. O învățătură yogină spune că dacă mintea se mișcă, se mișcă și inima și respirația. Când suntem nervoși sau emoționați, respirația se accelerează. Când dormim, respirația se încetinește. Încetinind în mod conștient respirația și făcând-o ritmică, astfel încât conștiința să nu mai fie perturbată de ea, putem obține o stare de liniște și calm. O metodă caracteristică pentru pranayama este să inspiri încet numărând până la 4, să menții aerul în zona abdomenului numărând până la 16, apoi să expiri numărând din nou până la 4. Această metodă, ca mai toate tipurile de pranayama, ne învață să respirăm din abdomen. Respirația abdominală calmează deopotrivă corpul și mintea, ajutând mintea să se concentreze în interior asupra ei înseși. Pranayama mărește cantitatea de chi acumulată și stocată în corpul fizic. Împreună cu asanele, ea îmbunătățește circulația energiei chi prin meridiane. În felul acesta se purifică și se echilibrează și corpul și mintea deopotrivă în dimensiunea fizică și în dimensiunea astrală. O cantitate mărită de chi este necesară pentru concentrarea intensă care este esențială în procesul meditației. Multe sisteme diferite folosesc controlul respirației ca pe o metodă de modificare a conștiinței. De exemplu, taoiștii ne învață o metodă numită temporin sau circulația luminii. Discipolul se concentrează să-și aducă încet respirația fie din coccis spre cap și înapoi în coccis, shoshuten sau cercul mic, fie din tălpi către cap și înapoi, Dai Shuten sau Cercul Mare. Diferiți practicieni meditației creștine menționează o tehnică echivalentă practicilor de pranayama. De exemplu, în cartea Metoda Sfintei Rugăciuni și a Atenției, Simeon, noul teolog, circa 1250 după Hristos, dă următoarele instrucțiuni călugărilor. Apoi așează-te într-un loc liniștit, departe, într-un colț și străduiește-te să faci ceea ce îți voi spune. Închide ușa și ridică-ți mintea deasupra oricărui obiect vremelnic. Apoi, apăsându-ți barba în piept, îndreaptă-ți ochiul trupesc și împreună cu el toată mintea către mijlocul pântecului, adică asupra ombilicului. Comprimă inspirația aerului care trece prin nas, astfel încât să nu respiri cu ușurință, și cercetează cu mintea în lăuntrul corpului tău, căutând locul inimii, unde toate puterile sufletului zăbovesc cu încântare. Presarea bărbiei în stern este un procedeu yogin frecvent utilizat pentru a ne ajuta să ne controlăm respirația. Pratyahara.
Tradiția indiană aseamănă deseori inteligența senzorială cu maimuța sălbatică. Așa cum maimuța sare dintr-un copac în altul, țipând și scoțând tot felul de sunete, mintea obișnuită este supusă unei avalanșe de stimul senzorial din exterior și unei explozii de amintiri, emoții și imagini care vin din subconștient. Un pas important în încercarea de a atinge alte niveluri de conștiință este să unificăm această conștiință fragmentată. Cu privire la liniștirea minții necesară pentru creșterea gradului de conștientizare, Meister Eckhart spune așa: sufletul cu toate puterile sale s-a împărțit și s-a împrăștiat în lucrurile exterioare, fiecare potrivit funcțiilor sale. Puterea de a vedea în ochi, puterea de a auzi în urechi, puterea de a gusta în limbă. Și astfel, ele sunt mai puțin capabile să lucreze în interior, pentru că fiecare putere care se împarte este imperfectă. Sufletul, ca să lucreze în interior, trebuie să-și cheme acasă toate puterile și să le strângă din toate lucrurile în care s-au împrăștiat, concentrându-le într-o unică lucrare lăuntrică. Metodele prin care sufletul își cheamă acasă puterile diferă de la un sistem la altul, însă toate reclamă să ne aflăm într-un mediu și într-o stare psihologică în care suntem mai puțin vulnerabili la intruziunea stimulilor senzoriali. Din totdeauna, misticii se izolează de lumea obișnuită, se retrag în peșteri și mănăstiri sau rătăcesc prin munți ori prin deșert. Dar astfel de măsuri extreme nu sunt necesare. E suficient să ai un loc curat și liniștit unde să nu te deranjeze nimeni. Retragerea simțurilor în introspecție ne ajută în mod automat să întrerupem activitatea conștiinței obișnuite. Multe efecte ale retragerii senzoriale pot fi detectate și măsurate fiziologic. De exemplu, o tehnică frecvent utilizată în pranayama este să închizi ochii. Electroencefalograma indică o schimbare semnificativă a activității cerebrale chiar și atunci când deschizi ochii, apoi îi închizi. Undele alfa corespund unei stări de relaxare mentală, undele beta corespund unei stări de activitate mentală. Simpla stimulare luminoasă va genera de asemenea o serie de schimbări în minte și în corp. O schimbare cauzată de stimularea retinei prin intermediul luminii trimite impulsuri electrice în zona occipitală a creierului, care guvernează percepția vizuală. Impulsurile ajung apoi cu repeziciune la centrul memoriei în lobul temporal, apoi la lobii frontali, unde sunt stocate categoriile care ne permit să distingem, de exemplu, roșul de albastru. În continuare, creierul eliberează impulsuri nervoase către corp, generând multe reacții subtile și complexe, de pildă, o creștere a secreției de glicogen, o substanță produsă în ficat, necesară pentru mișcarea mușchilor. Pe scurt, atunci când lumina ajunge la ochi, creierul și întregul corp încep să răspundă automat. Astfel, stând într-o zonă mai puțin luminată și păstrând constantă sursa de stimuli, ființa poate dezactiva temporar funcționarea mecanismului stimul-răspuns. Mintea care s-a pierdut undeva în lumea exterioară este astfel recâștigată. Acum, lucrarea adevăratei concentrări poate începe. Dharana. Deși existența inconștientului individual nu a fost postulată formal de către gânditorii occidentali decât la mijlocul secolului al XIX-lea, tradițiile filozofice și spirituale ale Orientului au recunoscut acest inconștient de mii de ani.
Experiența gânditorilor orientali ne-a învățat cu mult timp în urmă că mintea obișnuită, dependentă de stimuli, are două părți. Una de care suntem în mod activ conștienți și una de care nu suntem conștienți. Inconștientul individual este depozitul tuturor dorințelor egoiste. Egoiste în sensul că dorințele sunt produsul iluziei că eul există separat de restul universului. Nu numai că tradițiile orientale, în special tradițiile hinduse și budiste, recunosc existența inconștientului individual, dar ele au realizat de asemenea enorma sa complexitate, profunzime și putere. Puterea de a ne influența gândurile și acțiunile într-un mod care menține iluzia eului ca distinct de celelalte lucruri, împiedicând astfel unirea cu stările non-senzoriale. Inconștientul este cel mai mare obstacol pe care trebuie să-l învingem în efortul de a sparge cochilia creată de simțuri care ne împiedică să ne implicăm mai direct în realitate. Uneltele concentrării și meditației sunt folosite pentru a învinge acest obstacol, pentru a slăbi controlul pe care inconștientul individual și karma însoțitoare îl exercită asupra noastră. Concentrarea este actul de curgere a atenției către o sursă fixă de stimulare. Patanjali o definește ca fiind fixarea gândului pe un singur punct. Punctul ales este obiectul cu care meditatorul urmărește să se unească. Acesta poate fi orice lucru în funcție de tipul de practică. Eu recomand de obicei concentrarea pe o anumită chakră sau pe o anumită manifestare a absolutului, cum ar fi o zeitate. Mintea și corpul prezintă în mod normal grade diferite de activitate, depinzând de cantitatea și tipul de stimuli care sunt recepționați, dar această activitate este continuă. Această activitate împiedică elementele inconștiente să ia în stăpânire câmpul conștiinței, deși ele sunt libere să intre în acest câmp. Când cineva alege să se concentreze într-un singur punct și rămâne ferm ancorat în acel punct, conștiința este forțată să se oprească din permanenta ei agitație. Direcționarea întregii atenții către un singur punct produce o simplificare temporară a operațiunilor creierului și a conștiinței senzoriale corespondente. Conștiința este astfel eliberată de ocupația sa obișnuită, aceea de a face față unei mulțimi de stimuli. Deoarece această sarcină acționează ca o barieră în fața pătrunderii directe în inconștient, de îndată ce câmpul conștiinței se liniștește, conținutul energetic al inconștientului se varsă spontan în celălalt tărâm. Vedem că acest lucru se produce ori de câte ori funcția normală a conștiinței este suspendată când cineva este beat sau hipnotizat, de exemplu. Factorul care dă unei ființe posibilitatea să devină conștientă de inconștientul ei este adesea cunoscut sub numele de observator sau de martorul conștiinței. Acesta reprezintă abilitatea de a urmări fluxul conștiinței individuale fără a fi implicat în dramă, abilitatea unei ființe de a se disocia de ea însăși. Observatorul este un produs spontan al practicii conștientizării, iar meditatorul este în mod repetat sfătuit să întărească această atitudine a observatorului, fiind atent la obiectul concentrării și renunțând la tot ceea ce îi vine în minte. Observatorul devine din ce în ce mai mult capabil să-și urmărească în liniște fluxul diferitelor aspecte conținute în memorie prin intermediul câmpului liniștit al conștiinței. În stadiile incipiente ale oricărei concentrări, observatorul încă nu a obținut puterea de a face față fluviului revărsat din subconștient.
acesta dispare curând pe măsură ce câmpul conștiinței este supraîncărcat cu amintiri, gânduri și senzații. Când meditatorii își aduc aminte de țelul asumat, ei reîncep să-și redirecționeze atenția către obiectul concentrării, lăsând conținutul subconștientului să treacă pe lângă ei fără a-i acorda atenție. Acest proces se repetă continuu până când durata concentrării poate fi controlată. Pe măsură ce conținuturile subconștiente continuă să fie eliberate, ele eliberează și energia care a fost reprimată. Se ajunge la o stare în care ideile și amintirile rare ori mai rătăcesc în câmpul conștiinței. Atunci, mintea devine cu adevărat liniștită. O asemenea liniște totală poate fi menținută doar pentru perioade foarte scurte de timp. La început, o secundă sau două, dar durata se lungește pe măsură ce practica avansează. Această liniște este însoțită de un sentiment de pace profundă și indică faptul că practicantul a intrat în stadiul inițial al meditației, o continuare psihică spontană a concentrării ce nu are nevoie de tehnici noi. O manifestare fiziologică obișnuită a acestui stadiu este că ritmul respirației de 16 repetiții pe minut în mod normal va descrește automat, de obicei în jurul a 10 respirații pe minut, dar uneori chiar până la 2 sau 3 respirații pe minut. Sfânta Tereza a numit acest stadiu Palatul Liniștii și l-a plasat, la fel ca și Patanjali, după reculegere, concentrarea voluntară, și înaintea Palatului Uniunii, Samadhi. Am observat că Patanjali a definit meditația ca fiind un curent al gândirii unificate. Un comentator ulterior, Vyasa, lărgește ușor semnificația acestei definiții, spunând că meditația este un continuum de efort mental pentru a asimila obiectul meditației, liber de orice alt efort pentru a asimila alte obiecte. Atingerea stadiului de meditație aduce cu el o schimbare în modul subiectului de a se raporta la obiect printr-o identificare incipientă cu acesta. În stadiile primare ale concentrării este dificil să devii una cu obiectul din cauza distragerii cauzate de gânduri și emoții. Prin practică repetată, persoana se unește gradat cu obiectul pentru scurte intervale de timp, căci gândurile și emoțiile sale oscilează. A deveni una cu obiectul în dimensiunea astrală, chiar și pentru câteva momente, înseamnă o negare a eului fizic care este în opoziție cu obiectul astral. Acest lucru constituie împlinirea stadiului concentrării. În stadiile următoare ale meditației, eul este negat și identificarea cu obiectul se adâncește pe durate din ce în ce mai mari, care se întind la 2 sau 3 minute. În acest punct pot apărea contacte cu ființe ale dimensiunii astrale. Poate interveni fenomenul de posesiune spirituală care trebuie tratat cu atenție. Acesta este unul din motive pentru care se recomandă ca meditația să se desfășoare sub îndrumarea unui ghid experimentat. Alte dovezi ale faptului că acest stadiu a fost atins este că acea percepție extrasenzorială din planul fizic și astral începe să se manifeste. Primele 7 stadii ale procesului yogin purifică mai întâi ansamblul fizic minte-corp și apoi ansamblul astral minte-corp. Dorința fizică, cum ar fi cea pentru hrană și sex, devine controlabilă. Ființa este liberă în sensul că își poate exercita controlul asupra dorinței, deci iese de sub stăpânirea acesteia. Un alt efect fizic al purificării este faptul că simțurile fizice devin excepțional de ascuțite.
Pe măsură ce eul astral se purifică, ființa obține controlul asupra emoțiilor și imaginației. Ea va controla treptat anumite moduri non-senzoriale de percepție și comportament, puteri psihice, cum ar fi percepția extrasenzorială și abilitățile psihokinetice. Pe măsură ce controlează aceste abilități, ea trebuie, în schimb, să-și piardă atașamentul față de ele, la fel ca și în cazul simțurilor fizice. Samadhi. Conștiința, acum concentrată și calmă, încearcă printr-o atenție continuă activă să comunice direct cu obiectul. În acest stadiu al meditației apare înțelegerea faptului că obiectul poate fi cunoscut fără medierea simțurilor și a categoriilor mentale, dar tot mai există o reminiscență a eului sau a separării între subiect și obiect. Este ca și cum carapacea ce înconjoară individul, carapacea eului, ar fi devenit plină de găuri și prin aceste găuri subiectul este capabil să se unească cu obiectul și să îl experimenteze direct. Cu cât mai mult este menționată această stare, cu atât aceste găuri devin mai largi, până când în cele din urmă carapacea se dizolvă și apare contopirea totală a conștiinței subiective cu obiectul. Nimeni nu poate determina acest proces prin propria sa putere, ci trebuie să se bazeze pe surse superioare. Voi discuta acest lucru în următoarea secțiune, renunțare. Patanjali enumeră un număr de gradații ale stării de samadhi, care sunt toate ipostaze ale uniunii, dar în care iluziile subtile ale eului ca fiind distinct de obiect încă persistă. Starea finală se numește Asampranjnata Samadhi, despre care Mircea Eliade spune: Yoginul care atinge această stare realizează visul care a observat spiritul uman încă de la începutul istoriei, acela de a fi una cu totul, de a recupera unitatea, de a restabili non-dualitatea inițială, de a aboli timpul și creația, adică multiplicitatea și heterogenitatea cosmosului. În particular, de a aboli dubla împărțire a realului în obiect și subiect. Atingerea chiar și parțială a stadiului de unitate cu un obiect al dimensiunii cauzale înseamnă că negarea eului și identificarea cu obiectul dimensiunii astrale este realizată și terminată. Pe măsură ce ființa continuă prin practică să-și purifice eul cauzal, are loc negarea eului în dimensiunea cauzală, ceea ce conduce către eliberarea finală în dimensiunea conștiinței pure, care există dincolo de tărâmul karmei. Aceasta este realizarea supremă a ființei umane. Din perspectivă karmică, sufletul este eliberat în următoarea manieră. Înainte ca ansamblul cauzal minte-corp să înceapă să se purifice, esențele acțiunilor realizate în dimensiunile fizice și astrale sunt depozitate ca semințe în chakrele ansamblului cauzal minte-corp. Aceste semințe karmice se manifestă fără încetare și se dizolvă în viețile ființei pe planurile fizice și astrale. Pe măsură ce ansamblul cauzal minte-corp începe să se purifice, apare o schimbare semnificativă. Energia semințelor depozitate se poate dizolva direct prin chosaku și tehnici yoga, înainte ca aceasta să se manifeste. Acest lucru ușurează foarte mult disoluția karmei, deoarece o sămânță care nu se manifestă nu poate fi generatoare de karmă.
În cele din urmă, toate semințele capabile să se dizolve în legături karmice ce dau naștere unei reîncarnări sunt dizolvate și nu mai există necesitatea întrupării ca ființă umană. Sufletul a atins o anumită stare de iluminare și este liber să intre în tărâmul divin al conștiinței pure, care nu este supus constrângerilor karmice. Renunțarea. Învățarea tehnicilor yoga, cum ar fi statul în cap, controlul respirației, meditația, toate acestea vă vor face mai sănătoși din punct de vedere fizic și vă pot chiar vindeca de anumite dereglări emoționale. Dar dacă aceste acțiuni sunt realizate de către eul limitat, supus autoiluzionării, atunci acestea sunt înrădăcinate în dorința umană și în atașament. A realiza o practică spirituală în scopul transcenderii atașamentului și al disoluției karmice este o practică în adevăratul sens al cuvântului. Dacă ființa se agață continuu de eul limitat care realizează concentrarea, atunci ea nu se poate aștepta să evolueze spiritual în ciuda faptului că meditează. Nevoia de a practica conștient Chosaku se aplică în egală măsură vieții zilnice și practicii spirituale. Un individ poate merge atât de departe în procesul yoghin pe cât îi permit propriile forțe. O persoană care și-a purificat planurile fizice și astrale este precum un pahar care a fost odată umplut cu apă murdară și acum este plin cu apă curată, sau ca un pahar care a fost odată plin cu apă, dar acum este gol. Paharul însuși încă mai există. Cochilia ce înconjoară eul, deși este fragilă, încă mai există. Este imposibil să treci prin această cochilie a eului doar prin propriile tale puteri. Ființa trebuie să se bazeze pe puterea superioară a dimensiunilor mai înalte pentru a realiza străpungerea totală. Realizarea acestui lucru necesită recunoașterea și renunțarea absolută în fața puterilor superioare, proverbialul salt al credinței. Când o ființă renunță, primește puteri de sus pentru a-și depăși condiția. Acesta este un proces dialectic care se repetă de multe ori de-a lungul evoluției spirituale. Deoarece oamenii dau atât de multă valoare eului lor limitat, renunțarea la el este o experiență înspăimântătoare. O persoană poate experimenta renunțarea ca pe un salt în abis sau ca pe un fel de moarte. Acest lucru se întâmplă deoarece respectiva ființă încă nu a atins o credință completă în Dumnezeu, încrederea completă că, odată ce eul este abandonat, ființa se unește automat cu un stadiu superior al existenței care o așteaptă și este gata să o primească. Aceasta este legea universală. Nu există niciun fel de capriciu, nicio șansă ca procesul să nu funcționeze. Scufundarea în Dumnezeu este foarte asemănătoare cu scufundarea în ocean. Apa este peste tot în jurul dumneavoastră și vă susține atunci când plutiți încântat și relaxat. În momentul renunțării, întreaga ființă a individului se unește cu acea manifestare specifică, superioară a realității, cu care se află în legătură în acel punct al dezvoltării sale. Această renunțare, această trecere de la a te baza pe propriile puteri la dependența față de celălalt, este deseori experimentată ca o stare de rugăciune. Adevărata rugăciune, nu rugăciunea pentru profit pe care noi o facem pentru a găsi soluția problemelor noastre. În adevărata rugăciune, eul care se roagă lui Dumnezeu este uitat și ființa devine rugăciunea însăși.
Dumnezeu curge în această rugăciune și în sufletul care a reușit să-și nege eul. Mantrele sunt ca niște rugăciuni care funcționează în acest mod. Fiecare mantră este o legătură cu un anumit aspect al Absolutului, o anumită manifestare a divinității. În practica adevărată a mantrelor, ființa uită faptul că eul este cel care recită, devine mantra însăși și atinge o stare în care nu mai există decât mantra. Ființa intră apoi în legătură cu ființa superioară pe care mantra o reprezintă. Mulți japonezi aparțin sectei budiste a tărâmului pur, devotată lui Buddha Amida. Ei practică o mantră care se numește Nembutsu. Când un practicant este capabil să-și abandoneze eul și să atingă adevărata stare Nembutsu, el experimentează un flux extraordinar de lumină curgând în ființa sa, provenind de la Buddha Amida. S-a creat astfel o adevărată legătură. Absolutul, în dumnezeirea sa, a dăruit aceste mijloace ființelor umane pentru eliberarea lor. Chosaku, disciplina spirituală, mecanismul renunțării și rugăciunea. Eu vă încurajez să le practicați.